salutare toată lumea, ne jucăm Vampire Mario. Și nu-i ceva bun, un joc retardat ăsta. Retardat. Poate voi... Am uitat. Așa. Poate voi nu știți de el, e bine, acum aflați de la mine. Că un joc nesimțit, pur și simplu nesimțit. Da. Așa. Aleluia, din prima checkpoint. Da! Bun. Sărim pe asta? Da, pe asta. După aia ne ducem aici. Aici nu știu. Da, acolo era un bloc și trebuia să... Oricum avem începutul. Și ce trebuie să fac, ce trebuie să nu fac. Și avem ăsta blocajul. Așa, jocule. Puțin și câștigam. Nu, vreau înapoi, Fuck! My life. Oh my god, ce m-a speriat. Te văd. I-a câștigat! Am câștigat! Yeah! Watch out! Fuck you! Ah! La! Lasă-mă! Am uitat. Așa. Ia. Acum vă spun ce trolești. Iar fail. Are fail. Deci, așa. Watch out. Don't fail, adică... Hai să tragem. Mă enervează jocul ăsta. Atât de tare că devine să dau pe calculatorul ce ai inventat. Chewbacca. Așa. A venit Chewbacca, da, cu o mașină de aceea, ha. Ha, ce faci tu? Așa. Showroomuri. Hai showroomuri. Mushroom. Oh, mushroom. Oh, mushroom. Oh. What does the mouse say? Mushroom? Recomune să stai acolo. Oh! Checkpoint-ul acolo era. Trebuie să fii atent în jocul ăsta. Mamule, ce iubitări stau aici. E decât o prostie, deci nu o să stau mult. Am uitat de cuburile mele. Am uitat de... Oricum. Uitați-vă la norii ăia copii zâmbesc acolo și am tare. La 50 de deduri termin. Nu mai fac nimic la 50 de deduri. Și acum o să mă... Așa, bla bla. Prima oară când am trecut pe aici a fost bine, pentru că, nu știu, pentru că joc de-al dracu.
joc al dracu. Da. Al dracu. Vine să rup butonul ăsta de la tastatură. Vă gândiți acum cu ce ți-a greșit acel butonaș? Este aici. Să nu crește și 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 crește. Haide. Poc. Și... Fuck you. Dacă te gândirea. Totuși. Hai mă, unde e ăla? Unde s-a alea? Unde s-a alea? Vreau să le văd. Oh, cred că știu cum. Așa, merg așa. Păi cam atâta să încheie și episodul ăsta. Uitați câte de duream. Am prea multe mele. 53 chiar. Deci, cam atât a fost cu episodul de astăzi. De fapt, primul și ultimul episod din Paper Mario. Pentru că e un joc retardat. Da. Deci, nu uitați să dați like, subscribe, share, comment și noi ne vedem data viitoare pe rupetul de